Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar, avem un 8 de bâte, asul de monede, da? Multă comunicare. Poate să fie și startul unei perioade în care începi să acționezi diferit, începi să vezi viața diferit. Poate chiar să fie o perioadă în care vrei să încerci un nou program, poate vrei să încerci un nou fel de mâncare, poate vrei să încerci un nou mod de a acționa. Este clar aici o perioadă în care, uite, se și comunică, dar se și acționează, adică lucrurile încep să se miște foarte rapid, însă în urma unei schimbări a viziunii tale. Da? Deci poate să fie vorba și despre o perioadă în care lucrurile, știu eu, încep să se așeze în viața ta cu viteza luminii. Ok, hai să vedem în plan personal, că a ieșit 5-ul de bâte, a sărit din pachet, cum am început să amestec. Poate este o perioadă în care te lupți, da, cu cineva din familie. Unii poate aveți o concurență într-o prietenie, într-o relație, dar 5-ul ăsta de bâte vorbește clar aici și despre o perioadă în care pur și simplu lucrurile pot fi mai agitate. Posibil să aveți o mică provocare pe care e nevoie să o depășiți și sfatul în acest moment este să luați lucrurile mai în joacă, da? Să nu duceți aici toată această situație către o luptă. Mai văd de asemenea și foarte multă gelozie și posesivitate. Apoi avem 8-ul de cupe și 7 de bâte. Se pare că aici această ceartă, această discuție se dă la spate, da? Și ți se cere aici să acționezi tu singur. Poate să fie vorba și despre faptul că oarecare concurență, gelozie, ceartă, toate aceste aspecte pot fi lăsate deoparte și pentru că văd aici un 7 de bâte care înseamnă o persoană curajoasă, o persoană care acționează, care ia frâiele în mâini. Chiar dacă discutăm despre o poveste de iubire, chiar dacă discutăm despre o problemă în familie sau o problemă cu niște prieteni. Da, trebuie să dăm la pace, că și la noi e cu un mic război. Hai să vedem așadar ce zice și acest tarot. Da. Ce e cu 5-ul de bâte. Ei, aici e o persoană care se opune la schimbare. Da? Poate pentru unii să fie vorba și despre un suflet pereche care simte aici că lucrurile se termină între voi și această persoană nu acceptă. De asemenea, mă mai pot gândi și la faptul că treceți printr-o perioadă de schimbări, fie de maturizare, fie este o perioadă în care vi se cere să acționați cumva mai matur, mai liniștit, mai asumat. Hai să vedem în continuare. Optul de cupe. Da? Optul de cupe, uite, poate să reprezinte și, uite, din nou, da, se accentuează ideea aceasta de a lăsa în urmă, da? De a lăsa la spate, nu știu, gelozia, conflictul. Apoi avem așa luna, o conexiune cu zodia pești. Luna aici, uite, poate să reprezinte și faptul că discuția asta poate avea loc undeva la o vreme de seară. Sau discuția aceasta poate să aducă în față și anumite frici. Poate, știu eu, teama de înfrângere, teama de epuizare, iarăși mai poate să fie. Pentru că apoi avem valetul de bâte și 2 de cupe. Deci un nou mod de a acționa într-o relație, un nou mod de a relaționa. De asemenea, ce mai văd aici este și o conexiune foarte puternică cu o persoană mai tânără sau cu o persoană mai matură în felul său de a acționa. Totuși aici avem soarele și 6 de monede, deci aici dacă aștepți un răspuns legat de bani, legat de un pachet, legat de o plecare, aici răspunsul vine și este pozitiv. Da? În continuare avem 3-ul de bâte. Din punct de vedere profesional sau financiar, văd eu că te apropii mult mai mult de un anumit obiectiv pe care tu îl ai. Tot 3-ul de bâte poate să reprezinte și o primă victorie, o primă bucurie, un pas înainte pe care îl pui. Iar apoi avem 9 de bâte. Deci mai mult decât atât, din punct de vedere profesional, aici este clar vorba despre o perioadă în care, uite, cineva se hotărăște, da, să aștepte. Poate să fie și o persoană care se simte obosită aici, din ce văd eu. Sunt niște pași mici pe care cineva îi face.
Hai să vedem treiul de bâte. Marea preoteasă, lumea și regele de bâte, o legătură cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Mai avem și o legătură cu zodia pești, dar și cu zodii fixe, taur, leu, din nou, scorpion, vărsător. Ce mai văd eu, poate să fie aici, uite, și vorba despre un bărbat care te ajută, fie printr-un sfat, fie printr-o colaborare, poate chiar avansarea aceasta, apropierea mult mai mare de scop are legătură cu acest om. Și avem așa, 4 de bâte, împăratul, da? În conexiune cu un berbec din nou. Deci aici eu văd o victorie, o reușită în legătură cu un bărbat. Sau poate să fie vorba despre o victorie, o reușită care are legătură cu o persoană importantă. Marele preot. Marele preot, asul de monede. O legătură cu zodia Taur. Aici e ca și cum faci o înțelegere importantă cu cineva. Primești un răspuns pozitiv. Fie legat de partea profesională, fie legat de sfera financiară. Pentru unii poate să fie și un răspuns pozitiv legat de un examen sau un răspuns pozitiv care are legătură cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Este cineva care îți dă sfaturi, care te ghidează, e cineva ca un profesor, ca un mentor. Și uite, e vorba de sfârșitul unei așteptări. Bun, hai să vedem în continuare. Surpriza, îndrăgostiții și 7 de spade, o legătură cu zodia Gemeni. Surpriza, dragilor, are legătură cu o persoană care înșală, minte, o alegere care pentru tine nu este de bun augur. Nu știu, e o alegere care nu place, nu convine. Poate are legătură și cu o minciună pe care cineva o spune. Cineva trădează în dragoste, mai poate să fie. Hai să vedem îndrăgostiții ce zice. Și avem așa. Asul de cupe, regina de bâte, asul de bâte. O legătură din nou cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Surpriza are legătură cu o rivală. Da? Surpriza are legătură cu o persoană suspusă sau cu o femeie care este mai pasională, mai energică. Dacă ești femeie, uite, poate să fie vorba aici și despre cineva nou care apare în viața ta. 7 de spade și avem așa, împărăteasa și 5-ul de spade. O conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Surpriza, eu cred aici că are legătură cu o femeie. Este o femeie puternică, stabilă, material, este o femeie sigură pe ea, o femeie care știe foarte bine ce își dorește, este o femeie hotărâtă. Doi de bâte, soarele, o legătură cu zodia Leu. Ce să te mire pe tine aici? Poate are legătură cu un plan pe care îl faci pe un termen mai lung. Poate surpriza are legătură și cu o persoană foarte pozitivă, dar poate are legătură și cu o persoană care își dorește ceva pe termen mai lung. Patru de bâte, 3 de spade. Surpriza are legătură cu o persoană încăpățânată. Este o femeie în special care nu vrea să renunțe, fie la o situație, fie la ceva anume. Pe de altă parte, poate să fie vorba despre o femeie încăpățânată care se simte trădată. Și avem așa, faetonul și 3 de cupe, o legătură cu zodia Rac. Poate surpriza are legătură, nu știu, cu o petrecere, o întâlnire, o zi de naștere a cuiva. Cineva care, nu știu, încearcă să-ți propună o poveste de iubire sau cineva care încearcă să se apropie mai mult de tine. 2 de monede.
Cineva care joacă la două capete. Eu așa m-aș gândi. Hai să vedem ce zice acest tarot. Gelozie, nu știu, afli despre un cuplu care e format sau posibil să rămâi surprins sau surprinsă de o persoană geloasă din jurul tău. Unii poate aflați de acest cuplu și are legătură cu sfera muncii. Avem bărbatul și dorința. Bani puțini și fidelitate. Poate are legătură cu o lipsă de încredere, cu o trădare, poate chiar din partea cuiva. Avem speranță și preotul. Poate e o persoană aici care tot speră, fie la o relație serioasă, fie la o relație stabilă, fie este vorba despre o persoană care are anumite speranțe în legătură cu oficializarea unei relații. Mai vreau un mesaj. Este clar aici vorba că surpriza, uite, are legătură cu un bărbat și cu un cuplu format. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, 8-ul de cupe, 8 de monede și asul de cupe. Surpriza, uite, poate are legătură cu cineva care dă la spate o situație încurcată, complicată și își vede de treaba sa. Da? Sau poate are legătură cu un nou mod prin care cineva acționează. Uite, e un bărbat aici foarte dornic să învețe, să studieze. Poate să fie vorba despre un proiect foarte drag sufletului tău, iarăși. Cineva care își dorește liniște. Dar, repet, aici vor fi și niște lucruri care se află. Hai să vedem ce zice acest oracol de dragoste. Oh! Amintiri dureroase. Aici e posibil să afli niște lucruri de prin trecut sau să ai o discuție cu cineva în cadrul căreia se dezgroapă niște evenimente de prin trecut. Mai vreau un mesaj. Căldura dintre noi e intensă, se spune. Doare foarte mult. Deci o persoană aici care poate suferă în dragoste sau o persoană care joacă la două capete. Poate să fie și asta. Cineva care spune: mi-aș fi dorit să fiu în întregime onest sau sincer cu tine. Ok. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem așa, numărul 10, oglindă. Ghidarea noastră interioară este clară, dar ego-ul rezistă. Iar aici mai avem tot o altă carte cu numărul 10, care din nou reprezintă un sfârșit. Da? Trec prin tot felul de oscilații emoționale și fizice. Am nevoie de spațiu pentru a mă reseta și pentru a privi lucrurile dintr-o perspectivă mai înaltă. Renunț la toată energia veche. Deci este clar că aici ceva se zbate într-o persoană. Și apoi avem la bază cardul cu numărul 3, mesaje romantice. Îți simt energia și mă simt atras, simt această energie dintre noi, această atracție fizică trebuie să fie elevată pentru a exprima această iubire necondiționată. Da? E cineva aici care e pregătit să lasă trecutul în urmă. Doar că, repet, mai vin niște evenimente aici. Niște lucruri despre care tu nu ai știut. Ia să vedem ce spune acest oracol, da? Și avem
Uite, o persoană căreia este teamă, este o persoană care se gândește că dacă ți-ar spune ce-i face, o persoană care se gândește că dacă ai acționa într-un anumit fel, cum ar fi. Iar apoi avem așa, jocul și femeia. Deci parcă e cineva aici care se comportă ca un copil și parcă are nevoie de alinare. Dar mai poate să fie și cineva căruia este teamă de un joc pe care îl face de ceva timp. Și de cineva care a obosit aici. Hai să vedem ce spune acest oracol în încheiere. Surpriza, avem păunul, sarcină, sănătate. Este clar vorba despre o persoană care vrea să fie admirată, dar este și o persoană suspusă. Apoi avem copacul, stabilitate, creștere. Da? Deci e vorba de stabilitate mult mai multă. Iar apoi avem balena, da? Înțelepciune. Poate să fie cineva care își dorește mai multă înțelepciune, cineva care își dorește mai multă stabilitate. Și apoi avem dușmanul, lupul și ceva ascuns. Se pare că aici ai posibil să afli despre niște lucruri importante în legătură cu o călătorie. Avem așa, schimbare, puritate, iar apoi avem florile, romantism, dulcegării. Poate cineva care se schimbă și devine sincer sau sinceră, cineva care spune niște vorbe dulci. Avem provocări, transformare. Poate cineva care trece prin niște transformări foarte mari. Pentru că avem așa, supraviețuire, putere, rechinul, deci aici poate să fie și o luptă, da? O luptă cu altă persoană, o luptă pentru un proiect, o luptă pentru iubire. E clar aici că ceva mai este în joc, pentru că, uite, avem aici un mesaj surpriză. Avem soție, căsătorie, noroc, bani și dorință. Și avem iubire sau o nouă iubire. Deci aici niște surprize destul de intense care apar. Bun. Și avem așa. Hai să vedem ce spune acest oracol. Avem zodia Gemeni, foarte importantă. Apoi avem planeta Venus, deci zodia Taur, zodia Balanță. Pentru unii poate să fie o discuție importantă în legătură cu dragostea, cu banii, cu încrederea, cu frumusețea. Iar apoi avem zodia Săgetător. Aici m-aș gândi eu că are legătură fie cu o călătorie îndepărtată, fie are legătură cu două persoane diferite, are legătură cu o călătorie undeva anume, dar și cu un adevăr. Da? Avem Pământ, zodia Scorpion și zodia Vărsător, deci o schimbare din profunzime. Avem planeta Mercur și zodia Capricorn, deci aici este clar vorba despre o discuție tranșantă, o discuție sinceră, care te va ajuta. Da? Te va ajuta, repet, tu aici ești într-o perioadă în care foarte rapid se rezolvă lucruri, foarte rapid materializezi lucrurile, foarte, foarte rapid vezi dovezi sau cauți dovezi și foarte rapid se clarifică, pentru că, uite, e ca și cum ți se oferă o altă perspectivă asupra vieții. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Nu uitați să apăsați butonul de like, lăsați un comentariu, distribuiți videoclipul și puteți să-mi scrieți din ce țară mă urmăriți și ce subiecte v-ar interesa pentru următoarele citiri. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.